Bună seara tuturor și bine ați venit în ziua 3 din săptămâna de îndrumare pentru căile respiratorii inferioare, ceea ce privește laringele, trahea și bronhile, atât pentru adulți cât și pentru copii. Astăzi am plăcerea să o am alături pe Migdana Ștefănoaiei, care ne va împărtăși informații și exerciții utile pentru echilibrarea organismului când el suferă de acest dezechilibru. Eu am să te las pe tine, Migdana, să te prezinți ca de obicei și să ne împărtășești din ceea ce știi tu. Bună seara din nou, mă bucur să mă aflu alături de voi și să vă împărtășesc cu drag din experiența mea și din ceea ce am testat de nenumărate ori, cu efecte multiple asupra mea și asupra celor cărora le-am oferit aceste informații. Eu sunt reflexoterapeut, lucrez la cabinetul meu de 2 ani de zile și, ca de obicei, vă voi arăta câteva lucruri practice și vă invit să practicați odată cu mine ca să vă fixați aceste informații mult mai bine și să puneți întrebări în cazul în care ceva intervine sau există un disconfort sau nu reușiți să efectuați. Vor fi niște exerciții. Aici, în zona aceasta, bineînțeles, vorbim despre respirație și respirația este cel mai important lucru pe care noi îl facem în mod involuntar, fără să-l conștientizăm. Și e bine ca să fim conștienți și să îl practicăm cu regularitate și altfel. Și voi începe cu bună dimineața, atunci când ne trezim și deschidem ochii. Vă voi spune o practică, o serie de practici pe care să le faceți cu beneficii foarte mari asupra organismului. Exercițiile sunt simple și la îndemâna oricui. Deci, primul lucru pe care îl facem atunci când deschidem ochii, putem deschide geamul, să aerisim, să intre aer. Deschidem fereastra și putem să stăm în pat, liniștiți, și să conștientizăm respirația. Un lucru foarte important e atunci când noi respirăm controlat și când punem accent pe acest control al respirației. Dacă ați observat bebelușii cum respiră, ei au un mecanism automat de a respira cu burtica. De aceea stați întinși în pat și puneți-vă observația asupra corpului vostru și vedeți cum respirați. Care respirați pe nas sau pe gură. Respirați din torace sau cu burta, în abdomen. Respirați repede sau încet. Și duceți-vă atenția acolo unde e de făcut de ajustat, în felul în care, atunci când respirați, să vă simțiți relaxați și fără tensiune. Așadar, vă voi arăta exercițiul de respirație abdominală. Și puteți să faceți odată cu mine, vă invit să urmăriți ceea ce vă arăt eu. Să mă dau puțin mai în spate, ca să mă urmăriți. Puneți mâna stângă pe piept și mâna dreaptă deasupra buricului.
și respirați normal și observați ce se mișcă, care mână se mișcă, mâna stângă sau mâna dreaptă. Respirația abdominală se referă la a duce aerul, de a duce fluxul de aer către abdomen și a-l umfla ca un balon. O să vă zic imediat și beneficiile acestui exercițiu, acestei respirații corecte. Așa. Deci, urmăriți fluxul de aer și urmăriți ca mâna dreaptă să se miște, iar cea stângă să rămână nemișcată. Și va fi în felul următor. Inspir, mâna dreaptă se deplasează, mâna stângă rămâne. Rămân un pic și expir. Inspir, mâna dreaptă s-a deplasat, mâna stângă rămâne pe loc și la expir, mâna dreaptă se retrage. Deci ca un balon care se umflă și se desumflă. Acest lucru, această respirație e de recomandat să o facem în mod conștient și mereu. Așa să respirăm, abdominal. Pentru că ajutăm plămânul cu o capacitate, îi mărim capacitatea de aportul de oxigen cu 70% față de respirația toracică, care e de doar 30%. Cum putem verifica dacă respirăm corect? Atunci când respirăm doar partea toracică, umerii se ridică. Și mulți respiră așa, ridicându-și umerii. Ei, acest lucru tensionează foarte mult partea aceasta, umerii, și evident că nu se efectuează respirația normală. Însă noi, dacă ne păstrăm respirația abdominală, partea aceasta rămâne nemișcată și mișcăm doar pârtica. Deci o umflăm și o desumflăm. Așa. Odată cu exercițiul acesta, putem să inspirăm, iar mental să spunem în felul următor: la inspir, primesc iubire, pe retenție, sunt iubire și pe expirat, dăruiesc iubire. Și putem să facem dimineața acest exercițiu cu mâinile pe burtă și să spunem la inspir: primesc iubire, sunt iubire și expir, dăruiesc iubire. E foarte importantă această expirație, această respirație abdominală, deoarece masează organele interne, intestinul, aduce un aport mai mare de oxigen la celule, circulația sângelui se intensifică, emoțiile și tensiunea dispar, devenim mai calmi și sunt multe alte beneficii. Vă invit să practicați zi de zi și în mod conștient. Următorul exercițiu pe care vi-l propun face parte din pranayama, care înseamnă arta de a respira conștient și controlat. Acest exercițiu se face în felul următor. Avem degetul mare, degetul arătător, degetul mijlociu și inelar. Plasăm cele două degete aici, în mijlocul sprâncenelor, degetul mare pe nara dreaptă și degetul inelar pe nara stângă. Și vom face următorul exercițiu și următorul set, e un set de respirație. În primul rând, respirăm, eliberând
Deci acoperim cu degetul mare nara dreaptă și nara stângă o lăsăm liberă. Și expirăm, inspirăm și expirăm doar pe nara stângă. Și facem așa de 5 ori. Numărăm până la 4. Inspir și expir până la 4. Și să urmăriți să fie și abdominal. Da? Apoi schimbăm nara, acoperim nara stângă cu inelarul și nara dreaptă o eliberăm. Și respirăm doar pe nara dreaptă. Apoi vom face respirația alternantă pe ambele nări și se face în felul următor. Eliberăm nara stângă și inspirăm. Apoi o acoperim și avem retenție și expirăm pe nara dreaptă. Apoi facem circuitul în continuare. Inspirăm pe nara dreaptă, care este liberă. O acoperim și expirăm pe nara stângă. Și continuăm. Inspirăm pe nara stângă, o acoperim, stăm în retenție și expirăm pe nara dreaptă. Și continuăm. Inspirăm pe nara dreaptă, avem retenție și expirăm pe nara stângă. E bine ca acest exercițiu să se practice de 3 ori pe zi, serii de câte 7. Puteți să faceți intens până la 21 de zile, ca și o practică de respirație. Și cel mai bine e să începeți dimineața, dacă reușiți și la prânz e perfect, și seara înainte de culcare. Această tehnică echilibrează emisferele cerebrale, eliberează tensiunile din corp, ne putem să ne concentrăm și să ne focusăm pe ceea ce avem de făcut dacă facem dimineața. Vom avea o claritate a întregii zile și puteți să-mi spuneți la final, dacă ați făcut odată cu mine, ce ați experimentat și ce ați simțit acum cât v-am arătat. Mai este un exercițiu care dinamizează întregul corp, pornind de la plămâni și aportul de oxigen. Și să facem felul următor. Din respirație normală, ridicăm pe inspir mâinile în sus, ușor, și apoi pe expir, pe gură, coborâm mâinile brusc. Și asta facem de 5 ori. Și apoi facem pauză și respirăm relaxat, normal. Și o luăm de la capăt într-un set de 3. O să vă las să practicați voi în continuare, ca să am timp să vă arăt și celelalte exerciții. Mai este un exercițiu care, nu știu cum să vă arăt, să mă vedeți toată, care implică întregul corp și respirație și un balans al corpului. Ridicăm, în momentul în care dăm mâinile în spate, ridicăm corpul odată cu mâinile pe inspir și apoi în jos pe expir. Și balansăm așa. E un exercițiu foarte simplu și frumos, și un mod frumos de a ne începe ziua. Și în continuare vom mai arăt un exercițiu mai complex,
și mai pentru cei care vor să practice stilul acesta de respirație conștient. Foarte mulți au venit și au vindecat astmul și multe alte boli grave de plămâni prin acest exercițiu care e din partea aceea a Indiei. O să vă arăt așa ca să vedeți burta, pentru că e nevoie să vedeți abdomenul. Și se practică în felul următor. Un pic ca să orientez. Așa. Deci avem următoarea mișcare. Trebuie să golim în primă fază tot aerul din plămâni. Da? Și cum facem? Ne aplicăm și expirăm. Și apoi vom fi pe retenție. Când ne ridicăm, vom sta în poziția aceasta. Și cu abdomenul subt, da? Pe retenție, fără aer. Și numărăm până în primă fază la 10, apoi putem să prelungim până la 15, până la 20, fiecare cât poate. Și o să vă arăt prima parte a exercițiului. Deci, golesc plămânii de aer. Și număr până la 10. Apoi inspir și număr iar până la 10. Și stau pe retenție, numărăm până la 10. Apoi revin și număr până la 10. O să vă arăt din nou, de la capăt, integral. Așa, am arătat puțin burtica mea ca să vedeți cum se face acea apnee. Da? Acest exercițiu este foarte bun dacă reușiți să-l practicați, pentru că are beneficii multiple în primul rând, asupra plămânilor, asupra sistemului nervos, asupra sistemului imunitar, asupra intestinelor și organelor interne și, bineînțeles, reglează emoțiile și tot ce avem noi tensionat și gânduri și dispar gânduri și suntem numai bine. Dacă aveți întrebări. Pot să vă mai completez ceva, că plămânii înseamnă tristețe, deci înmagazinează tristețea și depresia. Și ca să putem să ne cunoaștem mai bine de unde provin aceste stări ale noastre, e bine să luăm o foaie de hârtie și un pix și să ne amintim. Și să luăm din momentul în care eram copii, și ne amintim de atunci când am fost triști sau supărați și să scriem pe o foaie de hârtie ca să eliberăm aceste emoții. Pot fi întâmplări banale, că părinții nu ne-au luat undeva, că ne-a lăsat și ne-am supărat. Scrieți tot și eliberați, rupând acea foaie de hârtie. O să vă simțiți mult, mult mai bine. Mai este un exercițiu atunci când o să aduc o completare la orice durere pe care o aveți în corp. Luați un obiect în mână, un pix, un bețișor, o radieră, orice aveți dumneavoastră, și țineți în mână și transferați durerea de acolo de unde ați localizat-o către obiectul pe care îl țineți în mână.
și încărcați acel obiect cu acea durere și stați așa până veți observa că acea durere a dispărut. E o tehnică foarte simplă, la prima vedere incredibilă. Să vedeți, să practicați cât de eficientă este. Și apoi, după ce observați că durerea a dispărut, puteți să puneți obiectul deoparte și să vă vedeți mai departe de treabă. Mai aveți ceva? Aveți ceva să mă întrebați? Sorina? Per mine mi-au plăcut foarte mult tehnicile. Acum trebuie să revăd video ca să le pun în practică. Vroiam să te întreb cam așa, ca pentru începători, cam câte zile recomand să fac măcar cele care ne-ai dat de la început, pentru a avea efecte. Da, se recomandă 21 de zile. 21 de zile, fără a întrerupe și fără a sări nicio zi. Și neapărat dimineața și seara, înainte de culcare. Veți avea un somn mai liniștit, fără vise sau de-astea, vise urâte. Un somn foarte liniștit și profund. Eu am practicat mai mult timp și încă practic. E foarte important să nu uitați de respirația abdominală și să vă amintiți de bebeluși. Ei sunt cei care ne arată mereu cum se respiră corect. Deci această respirație abdominală o recomand permanent, să fie stilul de respirat corect. Celelalte, cât doriți, dar minim 21 de zile. Eu am făcut mult timp și am văzut rezultate foarte frumoase. Eu chiar asta vreau să zic, în momentul în care am făcut respirația împreună cu tine, asta abdominală, am amețit. Și asta e un semn că eu nu respir abdominal. Da. Este aportul de oxigen care a venit către creier și către celule și putem să căscăm, putem să amețim, să ne ia cu călduri, transpirații. Asta înseamnă că corpul ne dă semnale că ceva se schimbă și se schimbă în bine și că ceva se corectează. Super! Eu nu știu dacă mai are cineva întrebări pentru tine. Pentru mine ești așa ca o carte din care învățăm de fiecare dată. Mie îmi place foarte mult cum prezinți tu lucrurile și îți mulțumesc pe această cale. Eu abia aștept să le pun în practică și zic peste 21 de zile ce am făcut sau chiar să comentez aici la video. Poate o să mai comenteze și ceilalți dacă o să apuce, sper să apuce și ei. Cu mare drag și vă mulțumesc și eu pentru că m-ați urmărit și vă sunt recunoscătoare că ați fost alături de mine și mă susțineți de fiecare dată când intru în contact cu voi și cu mare drag vă împărtășesc aceste informații și vă doresc numai bine și vindecare deplină, orice aveți de vindecat. Mulțumesc foarte, foarte mult, Migdana. Este cineva care are vreo întrebare pentru Migdana?